La mulți ani, prieteni! Iată că am început un nou an cu multe bucurii, cu multe realizări care abia așteaptă să intre în sufletele noastre, în casa noastră, în buzunarul nostru, de ce nu? M-am gândit să începem cu o glumă. Ce zice? Sunteți de acord? Ok, haideți! Revelion pentru cei ce au ajuns la o anumită vârstă. De o lună, doamna Lili cu bărbatul ei Ion vor să fac un chef acasă, că doar e revelion. Nu sunt tineri, He, vârsta treia, se mai sprijină în baston, vor să adună toată gașca, că doar e revelion. Se adunară gospodine pricepute la mâncare, că așa se obișnuiește la această sărbătoare. El ai tare pricepută la sarmale cu slănină, iar Ioana am beof și nicre, Ana tort cu zaharină. Murături aduce lucii, pitrocite de Bogdan, iar Odet o răcitură, curări de nou an. Musafirii bat la ușă, orai 10, zece, casa ai plină, o paradă de fustițe cu parfum de naftalină. Bunicuțele fardate și-au expus aurăria, iar bărbații cu trei fire și acoperă chelia. Masa este aranjată. Nu au fost dificultăți. Tot, toți pun pe nas ochelarii și privesc la bunătăți. Masa-i cu delicatețe, zice Lili lui Ion. Tu nu pui nimic în gură? Ca jumate de colon. Gina îi zice lui denu Ce te tot uiți la mâncare? Pentru tine e o travă. Că ai colesterolul mare. Horia vrea să ramură, dar nu ia că i cardiac. Lia ar dori ahnie, dar are gaze la stomac. Veselia se încinge, se antrenează, acum tot și încep să-și amintească de copii și de nepoți. Când pendula bate ora, cam ieșit din anul vechi, Gica doarme stând pe scaun, pe care dupuri în urechi. Gazda vine cu o surpriză, tinerețea să o învie, la bărbați, în dar le oferă viagra gran farfurie. Și, to și, toate doamnele în cor sorcovesc bărbații lor. Tare ca fierul, iute ca oțelul, tare ca piatra, iute ca săgeata. Vreau să-mi spun și eu părerea. Beți, mâncați fără avize, să cinstim anul ce vine, că avem timp de analize. La anul! și la mulți ani. Dumneavoastră să dați bani! Apropo, vă aștept să vă înscrieți pe canalul meu YouTube, Neluța Bunicuța, spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Astfel să ne putem distra împreună. La mulți ani, dragilor, să aveți un an bun!